Salutare oameni buni, mă numesc Andrei și bine v-am găsit la un nou episod cu Minecraft Pocket Editions. Înainte să începem acest înainte să începem acest videoclip, vreau să vă reamintesc să apăsați butonul de like și să începem. Înainte, când n-am mai făcut videouri, am mai făcut o mapă cu plajă și am făcut mai multe chestii, dar nu am făcut cu hack, numai armele și mâncarea cu hack. Atâta, dar what the fuck, uitați-vă și voi la mapă. Așa. Uitați, ăsta e televizorul, hai să ne uităm la televizor. Stai mă, că nu mi-am luat telecomanda. Am și diamond de hack, care mi-am pus cu hack și iron. Așa mi-am luat telecomanda. Așa. Hai să mă uit. Oh, așa. Bine, hai să stingem televizorul. Bip. Să ne punem. Așa. Am venit. Că ne-am culcat. Hai să punem aici și să ne facem două butoane de piatră sau... Hai să vedem, hai să ne luăm de piatră. Deci 1 și 2. Bă, 2 am zis. De cabel. Mergi mă. Mergi mă. Așa. Să ne facem... Ce? Unde-s butoanele? Butoanele se făceau din stone, de piatră. Stai că avem, uite aici la prăjit stone. Unde este? What the fucking killing me? What the fuck? Hai că-mi fac de lemn, că nu se mai poate. Mergi mă. Butoane. Butoane, vreau butoane. Vezi să-mi bag piciorul în gât. Buton de închidere, buton de deschidere. Să nu uit. Avem și telecomandă, totuși. Hai, buton de deschidere. Wow, ninja, haide! Mișcă, mișcă cel alb. Hai, hai, hai. Hai, hai, hai. Mișcă. Hai, hai. Yay. Ok. Hai să închidem televizorul. Și să mergem la plajă. La plaja mea pe care am făcut-o. Nu am făcut-o cu hack. Deci vă reamintesc că eu nu am făcut-o cu hack. Uitați, aici este umbrela, cum uitați. Vă arăt, uitați. Aceasta este umbrela. Aici sunt scările în care urci și aici tot o umbrelă. Acestele mi se pare mie sau este altfel? Da, este altfel. În fine, lasă-l așa, că nu-i nimic. Nu-l mai schimb, că... Da. Deci, să vedem, uitați, aici e trambolina, care aici au voi copii între 7 și 8 ani. Cum am scris 8 și 7 ani? Uitați un pic. Așa, am revenit și uitați, asta este de 9 și 10 ani. Eu, fiindcă am 9 ani, așa, ne vom urca pe asta și chiar am 9 ani și în realitate. Așa, să ne aruncăm. Ui! Ne băgăm sub apă. Uitați, și aia salvamarul. Salvamarule, unde ești? Când am nevoie de tine. Mănec. Glumeam. N-am cum să mănec. Adică am cum, da, na.
Știu și eu să not până sus, mai ales Minecraft. Și în lumea reală știu să not la 9 ani, nu mi-e frică să fac bomba în apă. Pentru cei copii mai mari, na, ce să vă zic, aici este scaunul care stă el, se uită, așa. Aici un crafting table atunci când are nevoie de ceva să-și crafteze repede. Așa cum ar fi să vină un rechin, da? El are diamond, să zicem așa. Își face o sabie de diamond. Uitați, în fine, uitați. Își face o sabie de diamond, să zicem că asta nu e enchantată. Și se duce. Și l-a tăiat. Chiar dacă în Minecraft nu există rechini, poate mi-o instala eu un mod cu rechini pe Minecraft. Există moduri cu rechini, dar nu există rechini. Wow. Așa. Stați un pic să mă întind. Și eu. Așa. Gata, m-am întins un pic. Că la mine dimineața este 10:30, telefonul mi era încărcat. Hai să stăm și noi pe șezlong. Uitați aici. O să stau pe șezlong. Stau pe șezlong. Stau pe șezlong. Stau pe șezlong. Aha. Sudo. Așa. Stau pe șezlong, cu shift-ul. Eu stau pe șezlong. Da, eu stau pe șezlong. Așa, gata. Nu mai stau pe șezlong. Acum, eu am niște găini și vaci, adică o formă de găini și vaci. Mi-am ales vaci că zi nu am găsit oi. Oile aici se găsesc foarte greu, de-abia am găsit 3 oi ca să-mi fac și un pat. Uitați câte găini am. Unele sunt lovite, nu știu de ce, dar cred că fiindcă una a născut cu alta, una lovită și a făcut pui și pe ei loviți. Asta. Și fac într-una ouă. Ia să vedem câte ouă avem. Uite, 4 ouă. Nu e foarte mult, înainte am avut și mai mult. Nu. Deci degeaba am venit. Uite încă una, am văzut încă una. 2, uite. Ia. 1, hai mă. 1. A ieșit în foi. A ieșit la amândoi. Așa, noi acum cum o să ne urcăm? Cu gravel? Dar mi-e frică să mă vadă. Hăt! Gata! Am și pus. Gata. Și vaci avem mai puțin. Avem doar una. Să vedeți, avem doar o vacă. Limba mea. Știți ce mi s-a întâmplat? Zi-mă. Am fost în bloc. Zi-mă că stau la bloc. Și când am intrat în bloc cu câini, că am fost cu câini afară. Așa, nu are niciun sens tot ce am spus aici. Așa, Bella, cățeaua mea lup, a ajuns cu capul în barba mea și m-a mușcat de limbă și mi-a curs sânge. Și încă mă doare. Mi-e umflată un pic limba. Se face seară. O fac dimineață. Direct de aici. Fac direct de aici dimineață, că mi-e lene să mă mai duc până la pat, chiar dacă e la 2 metri de maxim. Așa. Și el m-am uitat la Godzilla. Pentru cei care l-au văzut, a fost foarte tare. Pentru cei pe care nu l-au văzut, îmi pare rău de voi. Așa,
Zi-mă, Godzilla cea mare a făcut 200 de ouă și ei le-au omorât pe toate oamenii. Toate ouăle de Godzilla. Toate 200 că au pus o bombă acolo unde au născut ele, în fabrica aia sau ce era. Și a pus o bombă și a explodat. Și zi mă, în fond pe maică a omorât-o înainte. Zi mă, nu era moartă încă. Mamă, și când a văzut că i-a murit puii și a văzut și oamenii, mamă, să vezi și alerga, deci nu s-a mai oprit, nu s-a dat bătută. Până într-un final când a murit. Și la final a rămas un ou de Godzilla. Care știți că și masculii poate la Godzilla poate să nască? Și ăla era mascul. Și din nou va fi doiul. Și zi mă, mâine este... N-am uitat ce ai făcut astă vară. Va fi super, o să iau două sucuri de alea mari Nestica în bani. Și sora mea va lua 2 pungi de popcorn. Una cu sare și una cu... zi mă, cu cașcaval. Așa, și ce să vă mai zic? Cam atât cu acest episod, oameni buni. Nu uitați de like, subscribe. Și am și o fermă din câte ați văzut. Și pe data viitoare. Pa, pa!